Salutare! Lucrăm astăzi la un iPhone, cred că este 13 Pro Max, sper să nu mă înșel, dar cred că da. Vine de la alt service, deci a fost la un service și după aceea a mers la alt service și a ajuns la mine și avea un bilețel care zicea că clientul a adus telefonul în service pentru lipsa semnal. Nu știu dacă a fost spart sau nu, sau recarosat, dar ideea este că era lipsa semnal, spuneau că au desfăcut plăcile, nu au găsit pedul rupte, au relipit plăcile și după ce le-au relipit, telefonul a rămas într-un fel de boot loop, da? Hai să ne uităm un pic să vedem cum se comportă pe sursă, întâi de toate. Să punem un pic sursa și multimetru și să căutăm firul de 13. Asta este. Și să vedem ce se întâmplă dacă încercăm să alimentăm telefonul pe sursă. Acum mie nu-mi place să lucrez pe telefoane lucrate, dar asta este. Dacă există o șansă, vedeți, am pornit și îmi consumă direct 200 de mAh, ceea ce nu este ok. Da, și trebuie să menționăm că avem cam totul de conectat. Hai să încercăm să deconectăm mai mult de atâta. Da, deci efectiv toate mufele sunt deconectate de pe placă. Bun, și hai să mai încercăm o dată să pornim sursa și o vedem aici sus în stânga. Da, și vedem acel consum de 200 de mAh, ceea ce nu este ok. Bun. Primul lucru care îl vom face, îi voi scoate plăcile, ne mutăm sub microscop. Cred că voi dezlipi, de fapt, înainte, n-are rost să mai insistăm așa. Vom dezlipi plăcile și ne uităm un pic sub microscop să vedem cum arată și ce se întâmplă acolo. Bun. Revin. Și am revenit cu placa sub microscop. Da? Ce putem observa este că placa este destul de murdară așa. Hai să vedem, uite aici. Se văd niște urme de cositor, niște biluțe mici, ca și cum a fost folosită pasta. Acum nu-mi dau seama, e posibil să-i fost schimbată mufa asta de baterie, sincer. Dar n-aș putea să bag mâna în foc. Bun. Trecem mai departe. Nu-mi dau seama dacă ăsta este un pic turtit. Nu cred. Bun, aici încă se mai văd niște biluțe de la mici de pastă, dar aici se văd urme de flux. Un șurub care a fost strâns foarte tare. Plasticul ăsta care ar trebui să-l scoatem, că numai ne încurcă și așa l-au topit. Bun, se văd iarăși urme de flux, o grămadă de cositor aici pe urechea asta. Placa nu pare strâmbă așa. Aici pe cant putem vedea iarăși urme multe de cositor. Asta a curs când au refăcut plăcile. Da? Și aici. Din nou, aici avem cositor pe ureche, iarăși nu e o mega mare problemă. Și pe spatele plăcii observăm că s-a încercat, de fapt cred că nu s-a încercat, nu s-au scos shield-urile astea, bucățile astea de cauciuc și s-au pus direct pe plită. Nici shield-ul ăsta mare de pe spate n-a fost dat jos de tot. Deci s-a pus direct pe plită așa, nu înțeleg de ce lumea face așa. Până acum nu ai stricat telefonul, eu nu sunt adeptul, nu vreau nici să critic pe nimeni, dar mie îmi place să rămână totul curat și cât mai original posibil. Da. Asta nu înseamnă că e un tehnician rău sau
nu știu ce să zic, sau că a stricat telefonul, că nu a dat jos asta, dar sunt detalii așa finuțe care ar putea sugera în timp că o atenție deosebită nu este acordată unui device. Da? Și atenția asta care nu e acordată poate să ducă la diverse probleme în viitor. Că dacă suntem slopi așa și nu ne interesează cum arată, la un moment dat nu ne mai interesează nici alte chestii care la un moment dat ar putea face telefonul să nu mai funcționeze corect. Bun, eu încerc să curăț un pic toată mizeria asta, tot adezivul ăsta care a ars pe plită, efectiv. Aș vrea să îl facem un pic frumos și apoi o să vedem ce se întâmplă. Vom dezlipi plăcile și vom vedea cum arată telefonul înăuntru. Dacă în afară arată așa de rău, sincer, înăuntru nu mă aștept la mult mai bine. Da, vedem acum. Am un pic de curățat aici, trebuie să aveți un pic de răbdare. Bun. Așa, cât de cât. Bun, și primul lucru, voi scoate plita, punem plăcile pe plită, o să le dezlipesc, că nu voi filma tot procesul ăsta. Apoi, după ce le dezlipim, le curățăm, le tragem o tresă, le spălăm bine și după aceea, când totul e curat și ganz ghibir, ne apucăm de reparație. Ok, deci cert este că miroase oribil și arată destul de rău placa. Vedeți cum s-au încălzit și a fost plină de flux, ori nu-mi dau seama. Plasticele astea de pe chipuri cum efectiv s-au strâmbat. Asta este promul logic. Acum îi spun că placa pornește, ar buta numai cu placa de sus. Hai să facem o încercare. Să vedem cum arată. Dacă chiar să-i credem pe cuvânt. Acum avem doar placa de sus. M-am uitat așa, nu păreau să fie peduri în scurt. Bun, hai să punem sursa, să vedem. Da, și am alimentat-o. Avem un blimp scurt de 50-60 de mAh, cum este normal. Și arată bine. Bun, hai că îi punem ecranul. Ok, voi nu o să prea vedeți aici foarte bine. Pornesc din nou sursa, da, avem acei 50 de mAh care îi sar în sus și o să încerc un prompt to boot de aici, de pe conectorul ăsta. Da, și arată destul de binișor behavior-ul. Avem Apple logo. Deci partea de boot arată ok. Bun, și avem ecran și touch funcțional. Ok. Oprim asta. Asta m-a interesat dacă este adevărat că placa de sus funcționează. Bun, și acum ce voi face este să îi curăț efectiv plăcile. Vreau să le luăm la tresă, să schimbăm aliajul ăsta care este pe ele. Da. O să folosesc niște flux de data asta, fiindcă și așa placa este îmbibată în flux. Mi-am schimbat puțin stațiile de lipit. Înainte aveam două, una cu 210, una cu 245, dar
Fiindcă tot mă mut dintr-o locație în alta, o să încerc să-mi duc o tură de scule acolo ca să nu le tot mut de fiecare dată când e să nu mut totul de fiecare dată când e vacanță sau chestii de genul ăsta. Așa că unde am câte două chestii, gen am două stații de lipit, o să mi le duc, da, bine, asta nu pot să lipesc. Eu nu înțeleg, n-au schimbat? Deci cred că n-au schimbat cositorul original. Poate de-aia și așa topite, efectiv. Da, ce mă enervează. Bun, hai să schimbăm aliajul un pic de pe placă. Aia voi face acum. Așa că voi adăuga sacâz din plin. Vârful ăsta este nou. E un pic cam greu cu el. Până mă obișnuiesc, parcă e și un pic mai lung. Fiindcă stația asta o foloseam cu vârfurile alea de 245, dar acum am montat handle-ul de 210, fiindcă o să-mi rămân aici și celălalt îmi aduc dincolo. Da, e un pic diferită. Asta este de la Finirsi și cealaltă era una Exxon care o am de ani de zile. Foarte ok și aia. Nu știu ce cositorul vieții au folosit aici. Ori vârful ăsta este mai trist decât celălalt și nu se încălzește la fel. N-am idee, dar o să-i pun un low melt, un 148. Da? Și după aceea vom mai încerca o tresă. Dar întâi pun sacâz, pentru că mie îmi place sacâzul. Și îmi place cum se curăță după aceea și cum rămân pedurile de la el. Mai e pus pe temperatură mică, e pe 240 de grade. Tocmai ca să nu ardem vârful cu sacâzul. Da, deci 240 topește sacâzul cât să-l întind pe placă. Bun. Hai să facem aceeași mecherie și pe placa asta altă. Dumnezeule, cum l-a curs aici cositorul. Deci ceva au făcut ei ribol, după cum arată plăcile, doar că au folosit ceva, cred că, nu știu, 183 sau mai ceva, că efectiv nu putem să-l trag cu tresa cu vârful ăsta. Ceea ce mi se pare un pic dubios. Oricum la interpozerele astea se pune ceva mai low melt, nu chiar 138, dar 148, 150 e mai ok-ish. Din păcate au belit și marginea interpozerului. Vedeți cum lucește. N-avem ce face. Aia e. Lucrăm cum putem. Și apoi vedem de ce se comporta așa telefonul. Bun. Hai să luăm acum un 148. Am aici o cutie de 148 în care tot mă iau vârful. Să încercăm să facem un pic în... Am mutat stația pe 100, pe 380. Da, și acum încet voi înlocui acel... Da, fii atent, deci asta... Stația asta e interesant, ori vârful e mai ciudat și nu e așa de bună calitate ca cel de la Exxon, că efectiv nu, mi se pare că nu topește bine.
Foarte ciudat. Deci eu cred că voi renunța la vârful ăsta de 210, că nu pare ok. Vedem imediat când ajungem la tresă. Și dacă nu e ok, mai bine pun pe 245, că cu ăla pot să trag tresa bine. Și voi folosi un K-knife de la ăla pentru restul, da? Hai să vedem, poate își dă drumul. Este prima dată când folosesc la stația asta mânerul de 210 și vârfurile astea. Ok. Da, e evident că parcă nu încălzește bine. Nu știu, cel de la Ixon, vedeți? Și aici parcă se chinuie. Deși nu pare să-mi scadă valoarea pe display. Nu știu de ce sunt atâtea urme de biluțe în zona asta. Și aici a fost și frecat tare, vedeți că se vede masa care pare a fi frecată bine, nu știu cu ce, de ce. Poate tot cu un vârf de ciocan au frecat-o. Foarte interesant ce ni se întâmplă. Hai să vedem cum ne descurcăm aici între asta. Aici o să fie aiurea. Efectiv. Efectiv, vârful ăsta este ciudat. Nu are nici cum puterea necesară, puterea care are celălalt vârf al meu de la Ixon. Efectiv, pare pierdut în neant. Bun. Hai să vedem acum dacă reușim să tragem o tresă. Încă mă îndoiesc după cum îl simt. Nu, că merge. E ok. E ok-ish. Undeva văzusem că uite aici așa. Știam că am atins aici ceva condensator. Să încercăm să curățim un pic. Așa. Și a rămas și multă biluță, multă pasta. Mă uitam la zoom, la focus, un pic, cum arată. Eu aici microscopul văd bine, sunt și cam orbi eu așa din fire. Vreau să văd cum arată vârful meu, dar deocamdată e ok. Așa. Bun. Microfonul ăsta mă încurcă un pic pe mine.
Nu știu cum să îl poziționez aici. Îmi trebuie altă bucată de tresă, fiindcă asta s-a umplut. Bun. Acolo e foarte mare inerția termică din placă. Da, hai că încet ne obișnuim și cu vârful ăsta. Este altfel. Și ciocanul parcă e mai lung un pic, nu-mi dau seama. Ceva mi se pare dubios. Plus care un manșon în jurul lui care îl face un pic mai gros. Am avut ce drept și la celălalt, dar de foarte mult timp l-am dat jos și mă obișnuisem cu el fără acest manșon. Și ăsta fiind mai gros un pic îmi pare mai ciudat. Nu, vârful nici nu arată așa de rău. Bun, hai să vedem acum. Să ne ocupăm cu aer cald un pic de partea asta care nu putem să intrăm cu tresa. Vedeți voi? Like aici și așa. Bun, și atunci o să vin cu aer cald și cu tresa așa din pensetă. Mi le așez eu aici un pic. Bun, și hai să vedem. Am vârful ăsta mai gros. Sper că e ok. Cam Elena să mai schimbă nozelul de la aer. Încet își dă drumul. Deci totul mi se pare aiurea la placa asta. Nu înțeleg de ce. Bun. Cât de cât e ok. Să facem și partea asta. Cât placa încă este caldă, nu insistare. Nu. Aici. Așa. Și încă un pic. OCD-ul e perfect. Bun. Las acum un pic să se răcească. Chiar o să o suflu cu chestia asta. Și o voi băga în alcool să stea la macerat. Până tragem tresa pe placa de jos. De fapt trebuie să-i punem și cositor înainte de toate, să schimbăm să-i schimbăm nivelul de topire. Punctul. Așa. Am aici o cutiuță cu niște alcool, chiar murdar, de dreptul. Da, nu e problemă. Ar trebui să-l schimb și pe ăsta. O lăsăm acolo la moi. Pun capacul. Bun, și acum noi putem continua cu asta de jos. Bun, asta. La asta nu pot prinde în menghina asta mică, noi nimic, ne descurcăm noi cumva mai departe. Hai să-i punem întâi niște cositori proaspăt de 148 ca să putem să o după aceea să putem să îi tragem o tresă ca lumea. Tragem o tresă, curățim și apoi mai vedem ce urmează în program. Cred că cel mai probabil ar trebui să investigăm problema inițială,
cea cu semnalul, care nu știm ce este, n-avea semnal, n-avea e-mail, așa scrie lumea, nu are semnal. Aia e. Asta avem, cu asta ne descurcăm. Who cares, cum ar zice Tony? Nu-mi place că nu a fost lucrat îngrijit. Asta e singurul lucru care îl aș putea băga de vină. Da, și pentru că deja s-au mizerit marginile astea, acum și eu când vin cu cositorul îmi curge pe margini. Da, s-a mai mult de curățat. Aia e, n-avem ce face. Uite, vezi, tot se duce pe margine, efectiv. Cum l-au frecat din prima. Dar nu avem ce face. Groaznic cum se duce, incredibil. Cred că va trebui să-i trag eu pe margine o dungă de UV. Efectiv nu o să arate frumos, dar nu avem ce face. Uite, tot cositorul se trage acolo, mai ales de la astea de masă. Bun, hai să vedem dacă am făcut rahatul praf sau nu și dacă putem trage cu tresa pe asta. Vrei de focusat colțul ăla imaginii sau tot? Ia să vedem. Da, e ok. Într-adevăr, camera asta mea de la microscop e ciudată, că pe margine nu focusează bine. Nu știu dacă e de la cameră problema sau de la adaptorul ăla pe care stă camera. Da, nu e o problemă deosebită. O să curățim marginile imediat. Bun. Odată aici, pe dinăuntru. Numai că e greu să o țin. Mai bine o punem într-o menghină. Bun. Acum aici, pe din afară. Ok. Tot cositorul ăsta mi-e frică să nu ajungă între placă și interpozer. Aia e singura mea problemă. Și să genereze scurturi. Bun, și mai folosesc un pic asta, dacă tot e plin deja, să încercăm să facem și marginea asta, măcar un pic, da, cât mai trage în el. Bun, hai să luăm altă bucățică de tresă. Da, vedeți voi, asta e o plictiseală majoră la reparațiile de iPhone, fiindcă pașii ăștia trebuie să-i faci oricum, și dacă îl repari, și dacă nu îl repari, și dacă merge, și dacă nu merge, trebuie să-l dai la om înapoi în starea cea mai apropiată de care a fost când l-ai preluat. Da? Și treaba asta cu interpozerele și ribolul la plăci e destul de time consuming.
să întorc tresa, că mi s-a cam umplut în prima jumătate. Ce niciodată n-am testat temperatura pe vârful aparatului, pe vârful stației, pentru că nu am avut un device din ăla de măsurat temperatura vârfului, dar ori asta este mai puțin încălzită decât cea de la X1, ori aia este peste limite, nu știu, dar se comportă diferit un pic. Da, e chestie de obișnuință. Când te descurci cu lipitul, te poți obișnui și adapta la diverse scule. Bun, cam așa, cred că este destul de ok. Tare mi-ar fi plăcut aici între interposer și asta să pot să-l curăț cumva. Să încercăm cu un pic de căldură și un vârf din asta de tresă. Hai să vedem așa. Oare putem să băgăm așa cât de cât pe acolo? Da, un pic mai cald, că aici o să ne tragă multă căldură. Ma partea proastă că ei au folosit ceva care nu e low melt. Așa că dacă nu merge, nu voi insista, fiindcă nu vreau să forțez placa cu foarte multă căldură. Bun, efectiv nu-l pot trage. Îl lăsăm așa. Bun, bueno. Hai să curățăm placa asta la alta de sus, care este în alcool de ceva vreme. Bun, și dăm cu pensula. Bine de tot și după aceea terminăm cu placa de sus, fiindcă evident la cea de sus nu avem probleme. Am văzut că butează fără probleme. Acum putem avea probleme care ne generează probleme de semnal sau chestii de genul, dar vedem după ce verificăm placa de jos ce se întâmplă. Bun. Să vedem, asta s-a răcit suficient, s-a răcit încât să o punem în alcool și pe dânsa. Bun. Și eu voi șterge placa de sus cu un pic de hârtie. Așa. Să ștergem un pic și pedul ăsta de sub microscop, că s-a umplut de sacâz. Era să învărs iar alcoolul în poale. M-am enervat și data trecută. Bun, și hai să vedem cum arată placa de jos, da? Deci placa de jos arată bine, mai curățică un pic, alea bineînțeles că au rămas ondulate, așa n-am ce să le fac, a fost încălzită foarte tare, dar e ok. Bun. Hai să-i dăm o pensulă și la asta de jos. Ce nu înțeleg, el a venit că n-are semnal, i-au desfăcut plăcile, n-au văzut pedul rupte. Dar de ce se așteptau să fie rupte? A fost rântit? Și-au renunțat și l-au pus la loc. Ideal ar fi să verificăm un pic ce se întâmplă. Bun. În primul rând mă deranja consumul ăla de 260 de miliamperi, care nu este normal, ar trebui să fie 0 până când îi dăm un prompt to boot, da? Fiindcă nu avem consumul ăla, ori problema este din placa de jos,
Ori problema a fost din lipituri. Așa că vom testa în primul rând chestia asta și vom încerca să alimentăm placa de jos cu un main pe toate porțiunile de main care le găsim. Dacă nu avem consum, cei 260 de mA, atunci înseamnă că consumul venea probabil din cauza unui scurt după ce a fost făcut ribol la placă. Un scurt de interpoză gen. Așa că hai să eliminăm, să facem niște eliminări și hai să ne uităm la la board view. Hai să căutăm un main pe VDD main. Bun. Și ne uităm la placa de jos, care e asta, da? Am aranjat aici la mine la microscop la fel. Hai să punem, să vedem și microscopul. Bun, și o luăm în ordine și voi injecta 4,1 volți aici, întâi în ăsta de aici. Să vedem dacă avem un consum, cum ne apărea când erau lipite plăcile, gen un consum de 200 de mA. Dacă avem pe una din liniile de main așa ceva, înseamnă că ceva este defect sau un semiscurt. Bun, pornesc sursa, voi o vedeți pe ecran, da? 4,099. Așa, și hai să vedem unde vine asta. Deci vine o masă. Aici avem un fir de masă și aici avem main-ul. Așa, bun. Și am pus pe main și nu avem niciun consum. Bun. Putem merge mai departe. Hai să vedem unde mai avem un main. Mai avem aici în partea asta la alta. Așa. Și îl luăm aici pe scurt, pe colț. Da? Nu avem nimic. Vedeți că dacă ating, de exemplu, pe masă, gen pe shield-ul ăsta de aici, da, vedeți că îmi tresare aparatul. Aici, în schimb, nu avem. Bun. Mergem mai departe, să mai vedem alt main. Alt main, doar unul singur mai avem aici pe colțul ăsta. Colțul ăsta, care este aici, da? Bun. Și aici avem consumul care l-am observat data trecută, care nu este normal. Bun, voi ați zice acum, ok, ăsta arată ca și cum ar fi conectate între ele. Main, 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 da? Dar nu este așa, pentru că ați văzut că aici teoretic ar trebui să se comporte la fel dacă ar fi conectate. Ele se conectează prin conexiunea cu placa de sus, dar main-urile astea sunt separate pe placa de jos. Bun, deci cel mai probabil main-ul din colțul acesta ne duce undeva la piesele din zona asta. Ce se întâmplă aici nu știm, toate parcă strâmbe, condensatorii ăștia de aici. De unde vine scurtul, nu ne prea dăm seama. Așa, mai încercăm o dată. Deci suntem aici pe colțul ăsta, da? Și avem 220 de mA. Bun, hai să vedem. Vezi că și ăla e strâm de acolo. Cheturile astea, nu știu, s-a umblat la ele, a fost scos. Ele sunt alimentările de la amplificatoare. Bun. SDR, amplificatoare și alte cele. Hai să vedem ce se încălzește acolo la noi. Dacă punem camera termală. Și dacă găsim și softul dânsei. Bun, și hai să mai vedem o dată, deci pe, așa, pe interior. Bun. Aici așa cumva, oarecum să fac să și vedem ceva pe camera. Bun, se încălzește chipulescul. Se încălzește acel chet. De ce?
Nu știm, are un scurt. Asta de aici. Să fie un scurt. Să fie altceva, nu știm. Așa că cel mai simplu cred că îl vom scoate. Și ar trebui să îl înlocuim. Bun, hai să vedem cum pot să prind eu asta. Pot să-l prind în menghină, pot așa. Ok. Nu-mi dau seama. Oare a mai fost tras de el? Deci eu cred că ceva... Și... Da, eu cred că a mai fost desfăcut asta. Să vă zic pe aia dreaptă. Bun, hai să trecem înapoi la microscop. Așa, trebuie să schimbăm vârful. Nozzle-ul, îmi trebuie un nozzle mai subțire de data asta. N-am ce să fac. Bun, hai să-i dăm, să vedem cum îl pot prinde eu, fără să deranjez mult. Deci cineva a lucrat pe el, e clar. Clar o chestie. Acum el se poate încălzi și din alte motive. Vezi că și cositorul de sub el parcă e mai low melt un pic. Se poate încălzi din cauza că ceva ce încearcă să alimenteze e muerto. Și e în scurt sau chestii de genul ăsta, da? Vom măsura sub el să vedem ce se întâmplă. O să încerc un pic de low melt. Să pun aici așa. Nu știu dacă o să-mi iasă cum îmi doresc cu vârful ăsta mare. Și aici este mega strâmtă treaba. Efectiv. Este mega strâmt. Bun, am lăsat o urmă pe interposer. Așa, hai să mai încercăm un pic. Cu încă un pic de cositor. Da, nu știu dacă are vreun efect cum mi-aș dori eu. Da, hai să încercăm să-i tragem o tresă acum. Să vedem ce se întâmplă de fapt și de drept acolo. Să vedem care e problema noastră. Un defect pe liniile astea, într-adevăr, poate cauza lipsa unui semnal, da? Semnal, da? Teoretic, telefonul ar trebui să aibă IMEI. Deci modemul ar trebui să funcționeze. Adică baseband-ul. Bun, aici am pierdut. Am pierdut acea rezistență mică. Sau ce este dânsa și un condensator. Aia evident au fost schimbate. Mai mult ca sigur. Deci aici avem rezistența vieții. Bun, hai să vedem ce este. Să ne uităm un pic aici. Așa. Nu e rezistență, e chiar un filtru. VDD amp. I don't know. Bun. Și asta e un condensator singurel. Nu, că-s doi. Îs doi. Asta e între main și ăla. Poate că ne-ar trebui și ăla. Bun. Acum e o problemă mică, în sensul că va trebui cumva să punem niște cositori acolo.
Și mie mi-e un pic complicat. Da, voi folosi 183. Da, niște pasta aici. Și niște pasta aici. Bun. Hai să încercăm cu vârful ăsta enorm. Gigantormus. Nu știu dacă putem face ceva cu el. Da, parcă ceva a mers. Nu zic nu. Dincoace. A mers și dincoace. Da, vine și de vine. Ok. Nu mai insist tare. Așa, hai să vedem vârfulescul ăsta. Pardon, vârfulescul. Să vedem, să punem un pic în diode, în continuity. Stop. Am greșit aici un pic. Așa, și să vedem, ăsta ar trebui să fie un filtru. Deci ar trebui să ne dea un scurt complet. Chestia asta. Mică și pitică. Da? Și așa și pare că este. Bun, hai să încercăm să o lipim. La locul dânsei. Pentru că am deranjat-o un piculeț. Așa, bun. Și o să găsim și condensatorul ăla la final. Nu ne străduim acum cu el. Dar la final ne vom ocupa. Bun, aici mai este un pic. Nu-mi place deloc. Condensatorii ăștia nu-mi plac. Hai să vedem acum. Mai există consumul acela de 260 de miliamperi. Sursa încă e pornită. Da? Așa că revenim la microscop. Bun, și unde eram? Aici, așa. Da? Și nu mai avem niciun fel de consum deocamdată. Bun, hai să facem niște măsurători aici. Pe acest cipulescu mic. Încerc să-l curăț un pic. Să nu murdăresc foarte tare probele de la aparat. Bun, cât de cât e ok. Să punem noi așa, să vedem. Bun. Să punem în diode mode aparatul. Diode. Bun. Și hai să-i dăm niște măsurători. Le vedem pe ecran. OL. Deci între astea două ar trebui să fie filtrul meu care l-am schimbat și ar trebui să fie un scurt complet aici. Da? Ceea ce și este. Perfect. În rest, hai să vedem. OL, bun, asta trebuie să fie 405. E ok. Bun, sus aici în colț, iarăși OL. Trebuie să-mi orientez un pic placa așa. OL și după aia avem 3 de 405 care sunt ok. După aia avem un 36 e ok. 352 e ok. 232 mai încoace e ok. 1014 ăsta nu o să-l putem măsura. Uite că merge 1000. Bun, și celălalt de jos e la fel că sunt unite, OL. 232 ăsta l-am mai măsurat data. Și mai avem un 403 aici în colț. Care este ok. Bun. Deci toate sunt bune. Așa că nu rămâne decât să credem că de fapt problema noastră era chiar chipul respectiv. Hai să căutăm o placă donatoare cu altul.
Asta am zis că e 13 Pro Max. Avem ceva de făcut aici. Nu. 13 Pro. 13 Pro avem multă. Da. Cred că este cam la fel 13 Pro. Da, chipul este tot aici, așa că o să iau de pe un 13 Pro. Așa. Și îl vom lua pe chipulescu ăsta și îl vom lua și pe condensatorul ăla micuț. Bun, hai să mutăm microscopul. Și să ne focusăm un pic pe CAT. E foarte interesant că mie îmi pare că mai a fost umblat acolo. De ce nu l-au reparat? Nu înțeleg. Seta nu-mi intră nici cum aici. Hai să încerc să întorc așa placa. Că pot mai degrabă așa să-l prind. Da. Așa e mai ok. Bun, chipul l-am luat. Îl pun un pic din coace. Și iau de aici și condensatorul ăsta. Bun. Condensatorul micuț. Îl lăsăm acolo. Punem placa asta adunătoare deoparte. Și revenim aici. Întâi chipul meu îl iau la o parte, să nu pierd. Așa, și hai să vedem condensatorul. Încercăm să îl lipim aici. Îi tragem o lipitură. Bineînțeles că mi s-a prins de... Ia, ce prostovană asta. Bun. Nu este, părerea mea, că nu este mega necesar. Dar înlocuim, să fie înlocuit. Bun. Visul lui s-a pus la locul lui. Și acum hai să ne ocupăm de chipulescu nostru. Cel nou, să-i tragem un reball. Așa. Așa. Trebuie niște cositori de astea de stop 3. Bun. 320. Așa. Ia, ce prost asta. Deci tot uit că prostia asta verde este magnetică și mi-atrage efectiv vârful. Bun. Așa, hai să-l curățăm un pic. Pe dânsul. Bun, cred că este ok. Câtă curățenie am dat. Așa, și să-l potrivim noi aici, să-i tragem un reball. Dar întâi de toate trebuie să caut un stencil. Bun. Să vedem noi unde este. Unde e marcajul nostru de CAT? Cred că asta de aici e. Cum am 3 în sus, 2 în jos. Bun. Deci cred că vine așa. 3 și 2. Bun. Nu e bun deloc. Este gaură prea mare. Mergem dincolo, să dăm aici. Da, aici mai bine era în 0,7 gaura din pedul ăsta verde și mie îmi trebuia de 0,4. Pentru că chipul e destul de subțire. La 0,7 punem alea mai groase, gen landuri, procesoare și alte nebuneli. Bun. 2.
Dăm cu 350. Nu l-am stors foarte bine cositorul, dar e ok. Folosim 183, da? Bun. Să-mi șterg un pic stencilul. Curățăm cu un pic de alcool în zona aia. Așa, și să mai dăm un reflow la asta și după aia să încercăm să-l lipim pe placă. Bun. Așa, și să facem placa noastră. Încerc să o scot de aici. Bun. Și ea vine cumva așa. Asta nu avem cum să-l punem invers, că e cu șmecheria aia de U acolo. Așa. Și hai să încercăm să-l punem la locul dânsului. Deci vine așa. Încerc să-l pun cât mai pe mijloc. N-am poziție bună cu el, dar hai să întoarcem așa. Cred că așa e mai ok. Fiindcă așa, când l-am scos, l-am putut prinde de aici, așa. Da. Bun, cred că așa este ceva de vis. Nu țin de el, să știți, numai doar mie aici asta, cum îi zicea, penseta. Ok. Mi s-a mișcat condensatorul ăla din cauza că e prea mult. Futui. Am apăsat prea tare pe el. Sper că e ok. Bun, o să-l desfac. De fapt, nu îl desfac. Ba, hai că îl desfac, că numai mie adaugă incertitudini. Am mișcat foarte tare de el când m-am chinuit cu condensatorul ăla de rahat, care mai bine nu-l puneam, cum am zis de la început. Și sper că n-am făcut ceva bridge-uri sub el, așa că îl desfac un pic. Pare ok. Îl pun aici deoparte și lipim înapoi imediat, numai să pun asta, că tot am desfăcut aici, că mă enervează de mor. Așa cum vine asta, vine așa. Bridge-uri n-avem sub el. E ok. Extraordinar ce mă pot enerva. Și asta e numai din cauza că Milene se pune înapoi asta de aer cald stația. Așa, hai să vedem. Domnul tremurat de mâini. Așa sunt eu. Bun, a căzut cât de cât. Perfect. E ok. Bun, hai să-l uscăm, cum îi zice, să răcim un pic cu pompița manuală. Bun, hai să vedem acum, avem un consum de la turba de 216 mAh sau nu? Când venim pe acel main. Bun, sursa încă e pornită.
O vedeți acolo și o vin aici pe ăsta. Da? Și nu mai avem consumul, nu se mai încinge nimica. Ceea ce este ok. Bun. Da, acum cel mai grozav era dacă aveam un iSocket. Dar nu am, pentru că scumpe și o zgârcit. Așa că n-aș vrea să lipesc plăcile încă înapoi până nu verific că cel puțin alimentarea de la baseband pornește. Deci dacă alimentarea pornește, înseamnă că dacă baseband PMU care este și face 1.000.000 de linii de LDO și de SMPS care alimentează procesorul de baseband care este, dacă ăsta pornește și mi eliberează câteva LDO-uri, înseamnă că sunt sigur că baseband CPU este ok și sunt sigur că partea de modem firmware va fi în regulă. Da? Așa că mă duc să fumez și după aia vă arăt cum voi face cu asta. Bun, am revenit. Hai acum să testăm dacă pornește asta. Bun, ca să pornim alimentarea de la baseband PMU ne trebuie două fire, unul care va fi firul de main și unul care va fi un fir de enable. Ne uităm imediat unde e cel de enable. Hai să căutăm întâi un main. Bun, să vedem cum e orientată placa asta. Așa. Și avem aici un condensator mare pe care putem pune un main. Da? Deci pe condensatorul ăsta hai să punem un pic de cositor, un pic de pasta. Așa mi-arată mie că ăla ar fi un main. Așa. Deci aici am avea noi un main. Bun, am pus acolo un pic de cositor, îi lipesc cu un firicel. Punem un fir roșu, roșu ca cocoșul. Bun, main-ul este asigurat. Și acum hai să căutăm un fir de enable. Teoretic aici pe portul ăsta, aici avem main. Da? Și ăsta este PMO to baseband PMU reset low. Da? Pe firul ăsta trebuie să aducem noi un 1,2 V, dar nu avem acces bun. Este aici pe o piesă, pe un condensator mic. Nu ne ajută, așa că vom întoarce placa. Da? Și vom folosi chiar ăsta de debug. Așa, unde este? Bun, avem masă, asta lung e main și pe ăsta trebuie să lipim noi un fir unde îi vom da cu altă sursă, cu a doua sursă o să-i dăm un 1,2 V. Da? Și în momentul în care îi dăm 1,2, baseband PMU-ul nostru ar trebui să înceapă să funcționeze. Așa, hai să încercăm să punem și aici niște cositor. Folosesc de asta mai low melt, de 148, că mi-e ușor să lipesc cu el. Da, nu ne trebuie atâta căldură, atâta mare de căldură. Bun. Și lipesc aici alt firicel. Un fir negru de data asta ca să nu le încurc. Da. Firicelul meu este prea strâmb. Vai, Doamne, ce greu mi-e. Bun. Am lipit asta. Întoarcem placa. Așa, și acum putem reveni la microscop. Să vedem mai bine totul. Bun.
și pregătim, hai să mai punem încă o sursă aici. Așa, o punem sursa asta pe 1,2. Oare bine asta e? Da. Bun, și să caut un pic. Să caut eu un cablu de alimentare și pentru ea. O să avem un pic de răbdare până îmi conectez eu sursele. Bun, întâi conectăm mesele. Așa. Și ar putem opri asta un pic. Bun, un pic să-i leg firele de masă. Așa, cam așa. Bun, asta să nu ne fugă tare de aici. Să mai avem un pic de viziune. Bun, firul de main îl voi lega la sursa 1, cea de sus. Bun, și firul celălalt de enable îl leg la sursa a doua. Bun, sper că face contact. Așa, bun, îl tragem aici să fie un pic mai la mijloc. Bun, și pornesc sursa de main, da? Care o vedeți acolo sus, este prima de sus, e pornită, da? Nu are niciun consum. În momentul în care pornesc a doua sursă, care o vedeți jos, și îi dau 1,2 pe pinul de enable, ar trebui să avem un consum pe sursa de sus, fiindcă ne va porni alimentarea de la baseband, un consum de 50, 60, 70 de mAh. Bun, și pornesc asta de 1,2 în 3, 2, 1. Bun. Sursa e pornită și vedem că avem un consum de 30 de mAh, ceea ce este un semn bun. Înseamnă că mie mi-a pornit baseband PMU-ul și aia înseamnă că probleme cu baseband-ul nu avem și putem să începem să facem niște măsurători pe aici. Acum nu le știu din cap liniile. Bun, sunt diodă. Să-l punem multimetru pe voltage, DC volts, bun. Așa, și hai să vedem ce tensiune avem pe aici. Ar trebui să avem ceva tensiuni pe condensatorii ăștia, nu știu ce linii. Bun, aici 4 volți. Aici nimic. Nimic. Aici avem 1,85, vedeți? Pe asta nu e nimica, dar nu-i problemă, nu pe toate trebuie să avem. 1,8 avem aici. 4 volți. Aici nimic. Aici nimic. Aici nimic. Aici avem 1,2. Da, deci ceva tensiuni ni se ridică. 4. 0,7 avem aici. Ăla e un SMS. 0,8 avem aici. Bun. Sunt super mulțumit de rezultat. Înseamnă că baseband-ul nostru e ok. Opresc sursa de 1,2 de enable și o să vedeți că ajunge la 0 consumul la sursa noastră cealaltă. Da? S-a oprit și aia. O opresc. Bun, și putem merge mai departe liniștiți că partea asta de modem firmware ar trebui să fie ok. Așa, deconectez toate firicelele. Asta mi s-a și rupt. Unul dintre ele s-a rupt. Cel de aici de pe condensator nu-i problemă. Hai să-l dezlipim și ăsta de pe spate. Bun, l-am dezlipit și pe ăsta. Nu ne mai interesează. Pot să pun firele deoparte. Așa. Dacă aș fi avut un eye socket și n-aș fi fost gârcit și aș fi dat bani pe așa ceva, într-adevăr acum am fi putut pune plăcile astea în eye socket să vedem ce funcționează și ce nu.
Dar pentru că nu avem decât să ne descurcăm cum putem. Sincer, mi-ar fi plăcut să izolez un pic marginile astea, că sunt groaznice, cum a curs peste tot cositorul, dar mă voi risca și voi încerca fără deocamdată. Așa că hai să-i facem un ribol. Și să vedem cum reacționează cositorul. Dacă se trage pe margine, atunci avem într-adevăr o problemă și va trebui să o luăm de la capăt, să curățăm placa asta. Nu știu dacă e ok, hai să vedem. 13 Pro Max avem aici. Hai să văd cât e de ridicată, așa pe ansamblu. Da, pare ok. Cât de cât. Nu știu ce să zic. Asta avem, cu asta defilăm. Hai să luăm niște cositor. Iau niște pastă de 148. Așa, folosesc ceva de la Tool mai nou. Așa, înainte foloseam de la Mecanic. Da, e ok și asta. Nu prea m-am obișnuit cu ea încă la cât de tare să o usc. Efectiv, încă nu s-a obișnuit. Ori o fac prea uscată, ori rămâne prea udă. Ceea ce nu e grozav. Hai să vedem ce mi-a ieșit aici. Am dat un pic prin hârtie. Da, încă este prea udă. Mai dau o dată. Prin hârtie și acum o să fie prea uscată, parcă văd. Nu știu ce să zic. Efectiv. Și stencilul ăsta nu stă drept pe placa din cauza la tot cositorul ăla care e pe interposer. Bun, hai să îi facem și aici, în jurul urechii astea. Astea sunt părțile cele mai complicate. Bun, și acum putem să tragem. Și e relativ ok. Mi se pare un pic udă. Efectiv, îmi pare că e un pic udă. Așa că voi lua un pic de hârtie. Da. Pardon, un pic de cârpă din asta, microfibră, și o să încerc să o șterg un pic. Asta o mai usucă cât de cât. Bun, aici am uscat de tot. Am întins-o eu pe partea asta. Ce s-a întâmplat. Bun, și hai să vedem dacă ridicăm acum. Ce ni se întâmplă? Nici nu e rău. E destul de ok, zic eu. Hai să curățăm un pic aici.
Aici au rămas cositor destul de mult. Pasta. Pe sim. Vezi că au rămas și de la ei, că așa au ajuns acolo. Numai că ei, în loc să o curețe, au pus-o pe plită și s-a tot dus în jos. Da, cred că e ok. Bun, acum trebuie să-mi dați un minut să-mi curăță stencilul ăla până nu mi se întărește. Am aici altă caserolă care o folosesc numai pentru stencilurile astea, fiindcă rămâne multe biluțe rămân. Și efectiv o dau cu pensula, o curăț așa, frumos cu pensulă. Bun. Așa. Și acum avem un stencil curat, îl putem pune la loc. După aia cu microfibră și, cum îi zice, caserola o pun deoparte, să nu confund cu asta la altă în care bag plăcile. Și luăm placa noastră și o punem pe o bucată de hârtie. Bun. Să-mi pun înapoi stencilurile și suportul acela în cutie, că altfel ni se aglomerează. Ni se aglomerează masa. Bun, și hai să facem acum niște biluțe aici, așa. Bun, colțul ăsta nu e prea grozav, dar nu are nicio mare problemă. O să mai închidem aici din surse, să vedem mai mult pe ecran. Bun, și îi dăm cu 350 de grade. Da, încep să se formeze bilele. Văd că nu se trag încă într-o parte pe interpozor, ceea ce e ok. Bun. Bilele sunt ok, așa că acum voi lua niște flux și voi da cu flux de jur împrejur interpozorul ca să pregătim o lipitură cu placa mamă, cu placa noastră cea de sus. Așa, extragem asta la o parte și aducem plita și punem pe plită totul. Bun, punem și placa de sus deasupra. Și acum încercăm să le aliniem puțin. Să fie cât de cât aliniate. Îmi pare o destul de ok mie. Sincer.
Bun. Și pornesc plita, o să pun pe pauză, că durează până se încălzește și până se răcește și revin după aceea. Am desfăcut din nou plăcile pentru că am testat fără să mai pornesc înregistrarea și aceeași problemă. Avem un cum îi zice, un boot loop, deci încearcă să pornească, dar la un moment dat când încarcă ecranul apar așa niște artefacte și se închide. Acum eu totuși cred că problema este de la noi, din toată această lipitură de rahat, așa că voi face un artificiu, da? Voi lipi niște rezistențe de astea foarte, foarte mici pe pinii de masă, da? Și voi pune pe interposer din loc în loc, fiindcă plăcile sunt strâmbe și nu le pot așeza nici cum ca lumea și eu cred că din cauza aceea avem și problema asta, așa că voi lipi, nu știu, am pregătit vreo 15-16 rezistențe din astea mici. Da, vedeți, și le prind așa, din loc în loc. Aici am pus una, mă tot duc încoace. Da, o să mai pun una aici, una în partea altă parte. Ca să pot să pun niște greutăți pe placă, da, și după ce pun greutățile, placa teoretic ar trebui să alinieze bine. Da, astea, rezistențele vor fi pe post de spacere, practic. Un pic cam încet, dat aerul cald. Să încercăm un pic mai tare. Să meargă mai repede treaba. Bun. Așa, unul am pus acolo. Aș mai pune unul aici, sincer. Oare am prins pe vârf? Nu știu dacă am prins. Nu. Așa. Am zis că punem aici așa. Bun. Hai să mai luăm unul. Să-l punem pe partea asta alta, dacă aș putea apuca una. Trebuie să-mi bag un pic vârful de la pensetă în un pic de... Da, fii atent că nu pot prinde nici cum atât de mici. Așa. Am prins una. Prindem pe asta aici, chiar dacă e cu capul în jos, nu contează. Nu contează nici ce valori au, bineînțeles. Din nou le folosim doar între 2 pini de masă, da? Și le folosim pe post de spacere. Bun. Aia e ok așa. Trebuie să ne punem și în partea asta. Să încercăm să mai apucăm una. Punem aici așa. Bun. Trebuie să mai punem una pe partea asta alta. Dacă am putea o prinde în penseta. Extraordinar că nu merge. Uite așa. Bun. Ia să vedem, acolo avem, aici avem. Bun.
Mergem mai încoace. Mă un pic să încinem sună. Bun, că am fost întrerupt puțin. Am mai pus unul aici. Ok. Hai să mergem mai încoace și să ne continuăm peregrinajul. Bun, să încercăm să mai prindem o bucată de rezistență mică. Am prins? Da, am prins. Am prins așa. Am prins așa una. Așa, e bine și așa. Bun. Să mai luăm una. Mai putem pune una aici. Bun. Mai putem pune una. Să încercăm aici așa. Am pus-o cu capul în jos, dar chiar nu contează. Bun. Să mai luăm una. Să luăm de înalt. Mai băgăm o fisă. Așa. Bun. Chestia e că plăcile astea sunt strâmbe, da? Și dacă sunt strâmbe... Da, am pierdut una. Firar să fie. Dacă sunt strâmbe, într-o parte stau prea depărtate și într-o parte se apropie prea tare. Cu rezistențele astea puse așa ca despărțitori, ar trebui cât de cât să le putem alinia. O să pun pe el și o greutate. Asta e o mizerie, nu e rezistență. Așa. Vedeți că vă învăț numai tips and tricks găsiți la mine. Nu e bine. Că n-am pescuit nimic. Așa, acum aici am pescuit una. Mi-am zburat. El ar să fie cel nervează. Iar nervăm că mi se cam gata. Efectiv mi se gata. Bun. Și hai să vedem unde mai putem pune. Unde mai avem niște mese aici. Nu știu dacă mai am rezistență în primul rând. Cred că mai am două. Bun. Cred că mai am una. Mi-a zburat. Trebuie să-mi aduc aici asta, că nu mai văd nimica. Eu nu mai am niciuna. Extraordinar. Bun. Hai să mai desfacem măcar una. Să-i dăm tare aerul. Și luăm aici de pe placa asta.
de aici de lângă procesor. Bun. Să ne întoarcem la placa noastră. Așa, și ne scăpăm aici, așa. Bun. Acolo avem. Aici avem, aș mai pune încă una. Hai să mai punem una. Să mai luăm una. Bun. Și să o punem noi aici, așa. Dacă mai pot prinde cumva. Acum a eroidat foarte tare și o să-mi zboare. Bun. Cred că e ok. Așa, hai să vedem acum unde este placa noastră. Placa de jos este aici. O voi curăța puțin de fluxul vechi. Să vedem. Să vedem ce o să iasă. Bun, acum fluxul vechi nu este ars, că efectiv doar am lipit odată și atât a fost. Da, totuși dăm un pic în caz că rămân mizerii. Am proaste bețigașele stele mele. Așa, stai un pic să iau, că mi-au rămas niște firicele pe aici. Efectiv. Ce porcărie. Bun, hai că decât cu asta mai bine dăm cu un burețel. Așa, și încurățăm cu buretele ca să nu ne pice toate pâțele alea. Bun. Așa, că de cât este ok. Bun, și hai să curățăm un pic cu burețelul și placa asta. Așa. Bun, deci ia să vedem, avem rezistență aici, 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 aici. Aici e o perioadă cam lungă fără, aici avem, aici avem, aici avem, aici avem, aici, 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 aici. Bun. Am pus una aici. Da, cred că e ok. Așa, hai să încălzim un pic placa. Acum o încălzesc un pic doar ca să pot să pun niște flux proaspăt.
Așa. Mai puțin una că n-am știut că mi-a întrebat doi termeni. Unul am știut să zic cerului. Da. Și al doilea n-am știut să zic cerului. Și ce era? Răzeș. Răzeș, străjer. Străjer? Păi da, nu? Este un fel de soldat, un fel de păzitor. Ah, super. Nu știu, deci nu am știut. Eu și vă singura pe care nu am scris-o. La Baltagu, cred că 9 din 10 întrebări le-am răspuns din cap. Da, evident. Știam pe de rost. Victoria Lipan. La celelalte mai puțin, dar e ok că eu nu mi-am făcut notițe așa, dar le-am tot împărțit prin clasă și, de exemplu, am avut notițele sale. Așa. Și m-a ajutat și alea un pic, dar nu am știut așa, am căutat în carte. Aha, aha. Și te-ai descurcat? Cred că este o singură întrebare care am spus și toate lucrurile. Bun, și am pus-o pe 200 de grade, o pornesc acum plita, da? Este acolo sub microscop și îmi pregătesc niște greutăți, da? Am aici niște greutăți de 100 de grame fiecare. După ce se lipește placa, voi pune greutățile, voi opri și vom aștepta să se răcească și vedem după aia ce se întâmplă. Să vedem ce a ieșit, cum arată pe margini. Da, arată un pic despărțit așa, dar nu cred că este grav. Hai să-i punem o sursă pe baterie. Bun, și voi vedea sursa acolo sus în stânga, o pornesc. Bun, avem acel blimp de 50 de mA, e ok. Hai să conectăm ecranul și să vedem ce se întâmplă. Bun, ecranul este conectat. Să-i dăm un prompt to boot. Bun, și avem un Apple logo aici. Nu știu cum să-l potrivesc să-l vedeți. Așa. Să vedem ce se întâmplă. Așa, după grafic arată bine. Pare că pornește ok. Da, nu e bine. Nu e bine deloc și-a dat restart. Foarte interesant. Să vedem acum. Îmi pare din nou Apple logo. Bun, ce ar putea să-i afecteze lui partea de display sau ce se poate întâmpla, nu știu. Iarăși da restart. Bun, știți ce o să fac? Îl voi desface din nou. Voi curăța un pic plăcile, să sperăm că nu ne pierdem rezistențele alea. Și îl vom lua la măsurători, placa de jos, interposerul, să vedem ce și unde se întâmplă, dacă ne dă vreo măsurătoare aiurea. Da, bine, deci am luat la măsurat Adlabam interposerul și am ajuns la concluzia că avem o problemă aici. Dacă ne uităm pe partea asta la de board view, vedem că aici avem 1, 2, 3, 4 peduri, da? Care le vedem aici. Ce linie este V-Bus Dotara, da? PPV Bus 2 Dotara. Dotara este chipul acesta de aici, care este cel de wireless charging. Și dacă îl măsurăm, ar trebui să avem punct 4, valoarea punct 476 și avem 0. Bun, tot în porțiunea asta unde am mai avut noi problema cu chetul, se pare că avem problema și cu asta. Nu înțelegem foarte exact de ce. Ce ar putea să ne încurce pe noi? Ar putea condensatorul ăsta de aici. Mai sunt doi mici acolo, care de obicei nu intră în scurt. Și ar trebui să mai avem un condensator undeva aici. Da, e foarte interesant că
Aici este invers, vedeți voi? Deci dacă ne uităm la board view, piesele astea două ar trebui să fie doi condensatori care s-au ordonați așa de-a lungul, da, care îi vedem aici. Ori aici sunt puși exact invers. Deci este pus unul între cele două peduri și unul între cele două peduri, ceea ce e ciudat. Deci eu cred că cineva a încălzit placa asta și a deranjat niște piese și nu mai știu cum să le pun înapoi, sincer. Să ne uităm aici, vedeți? Cum sunt puse aici, puse aceste piese. Poc, poc. Și uite aici diferența. Hai să trecem înapoi la microscop. Da? Deci vedeți aici, cei doi condensatori sunt puși așa și aici sunt puși așa, da? Foarte interesant. O să scot întâi condensatorii A2 de pe placa asta. Hai să o punem pe pedul nostru verde, să vedem cum ne descurcăm. Nu știu dacă o pus înapoi condensator, rezistență, ce-o fi pus înapoi aici. Foarte, foarte interesant. Asta se întâmplă, na, când faci de asta ar trebui să ai totuși o placă de referință, să vezi ce se întâmplă. Bun, îi scoatem ăștia doi. Da, evident, piesele astea au fost umblate la ele, pentru că au și ceva mai low melt un pic. Și s-au dezlipit foarte repede. Bine, hai să vedem dacă mai avem scurtul acela. Aici, pe linia asta. O să vedem. Da, deci încă este scurt. Bun, hai să ne uităm un pic așa, să comparăm cele două plăci, chiar dacă e 13 Pro, sunt cât de cât la fel. Să vedem dacă ceva pare aiuristic și mișcat de la loc. Dar nu pare. Da, doar cei doi condensatori. Restul pare ok. Bun, hai să scoatem și chipul. Să sperăm că problema nu e din interposer. O să scot acest dotara. Și vedem după aia ce se întâmplă dacă dispare scurtul nostru. O să readăugăm condensatorii, cel puțin unul sigur trebuie. Că am văzut că e singurel pe linia respectivă. Bun, am scos chipul. Acum cât e cald, să bat fierul cât e cald și să încerc să schimb compoziția la solderul ăsta, la cositor, să-l fac un pic mai low melt, să-l putem trage cu tresa. Aici am un pic mai mult loc decât la celălalt chip. Sperăm că reușim ceva. Bun, e foarte posibil ca din cauza acestui scurt telefonul să se restarteze. Nu zic nu. Asta e și un chip destul de important, cel de wireless charging. Să vedem dacă putem să-l tragem cu o tresă. Să curățim un pic pedurile alea. Și condensatorii aia să puși ca zici cineva au mișcat acolo piesele alea și le-a prăpădit. Nu știu exact care ar fi motivul și ce s-a întâmplat. Acum încerc cu asta să fiu destul de finuț
să nu mai împing ceva pe acolo. Și încercăm și din partea asta la alta. Bun, și cred că am curățit destul de bine aici. Acum condensatorul ăla s-a ridicat în cap din cauza că e magnetică chestia asta pe care stă placa. Bun, hai să punem o hârtie de desubt, că e mai ușor, ca să nu absoarbă pedul ăsta toată căldura. Bun, și hai să încercăm să aranjăm un pic aici cât de cât. Să vedem cum putem salva situația. Bun. Bun. Acum, sincer, ar trebui să rezolvăm condensatorii A2. Lipsa de acolo. Un pic. Așa, să pregătim un pic de așa, cositor. Și hai să luăm un alt vârf. Da, acum. Eu știu că nu-ți place, că n-ai vârf, dar acum ai. Bun, și hai să dăm astea un vârf nou. Să vedem cum ne descurcăm cu el. Like not. Bun, ne trebuie un pic de căldurică. Ne trebuie un pic de ajutor. Așa. Cât de cât. Bun, și să vedem cum am zis că ne trebuie să fie acolo. Hai să-i punem întâi niște cositor, niște flux și să luăm de pe placa asta la alta pe cei doi prăpădiți. Bun, deci sunt cei doi de aici, așa-i? Da. Hai că încercăm să luăm pe amândoi deodată. Să vedem ce ne iasă. Trebuie întâi bobina asta să o dăm la o parte, că ne încurcă. Așa. Și luăm pe ăștia doi. Bun, și venim cu ei aici, așa. Trebuie să avem 1 și 2. Bun, hai să vedem dacă îi putem lipi așa. Bineînțeles că nu e bine. Să încercăm să-i despărțim. Așa, bun. Cred că suntem ok. Bun, ce mai rămâne de văzut acum este dacă mai avem acel scurt pe linia aceea. Hai să vedem. Multimetrul vedem sus, da? Și scurtul nu mai există deloc. Bun. Atunci cred că putem să ne luăm chipul dotarea de la telefonul ăsta la alt. Ține minte că e jos în stânga cum stă acum.
pinul 1. Este un chip de la Broadcom. Bun. Crede că l-am ridicat. Așa. Și hai să-i facem niște biluțe. Bun. În primul rând îmi pune un pic de cositor de asta 40-70. Îl pune prin capătul incredibil. Hai să punem pe vârful ăsta să vedem dacă reușim cu acest vârfulescu. Dacă nu l-om schimba. Bun, uite că merge. Excelent. Să-l curățim puțin. Bun. Așa. Perfect. Hai să vedem unde ne este stencilul de 13 și să vedem cam care ar fi unul potrivitor ăsta. Nu? Asta e prea mare. Asta nu îi lipsește. Ba, da, asta era. Totuși. Da. Aici avem o mizerie. Să încercăm să curățim un pic. Bun, perfect. Nu-mi place. Nu-mi place totuși spațiul. Ori poți la 0,4, da. Tot e prea subțire. O să pun chip aici, mai sus, pe bucățica asta mai ridicată, ca să-mi stea stencilul chiar strâns pe el. Bun. Așa, și hai să luăm niște pasta. Nu vedeți voi cum am lucrat toată ziua la un telefon? Și clienții mei se supără că durează mult și că e scump. Păi nu te supăra. Să facă alții dacă e prea scump și durează prea mult. Da? Alții nu fac chestiile astea că n-au vreme și răbdare. Da? Deci cine are magazin de service schimbă ecrane, schimbă baterii. Nu repară plăci, în primul rând că nu se pricep și în al doilea rând că nu le merită. Evident că mai bine schimbi 10 ecrane într-o zi și faci o roabă de bani sau un senzor sau ceva, decât să stai o zi întreagă să repare o placă. Evident. Și cred că vor fi tot mai puțini care vor face chestia asta. Pentru că, evident, financiar nu merită. Ce îmi place mie la telefoane este că șansele sunt foarte bune. Deci, spre deosebire de laptopuri, șansele de reușită la un telefon sunt cam de 95%, zic eu. Cam așa. 95% îmi reușesc reparațiile. Ceea ce e un lucru bun pentru mine, că îmi place chestia asta și mă distrez făcând-o, dar când este stres și mult de lucru, nu mă mai distrez și nu mai îmi place și mă tot jur că nu mai fac telefoane. Și după aia, bineînțeles că era ajung să fac telefoane. Uite, asta este o reparație interesantă și reparațiile interesante îmi plac, pentru că întotdeauna e ceva funny
pentru mine să investighez de ce nu merge. Da? Dar dacă aș avea un telefon ca asta, de exemplu, și ar veni cu un scurt, un condensator în scurt pe placa de jos, să zicem unul din ăștia, desfaci plăcile, ți-ai dat seama ce în scurt acolo, l-ai schimbat, după aia faci plăcile la loc. No. Ca să desfaci plăcile, să faci ribol, îți ia o grămadă de vreme, da, care deja nu mai este reparație. Numai pierdere de vreme, nu. Altă problemă, când vin telefoane sparte, bineînțeles că sunt multe de sărit, le ia lumea sparte nefuncțională, ți le aduce să le faci și se așteaptă să dea garanție ca la unul nou. E bine, nu merge chestia asta așa. Uite-te tu cum mi se strâmbă condensatorul ăla, ce mă poate enerva. Bun, hai să mai salvăm o dată situația aici. Sperăm că e ultima dată. Așa, tragem un pic și pe ăștia, să nu se scurtcircuiteze. Dacă nu mă așar de la mână, ar fi grozav. Bun, așa. Cred că este ok. Hai să vedem acum dacă mai avem scurt acolo. Da, și uite așa, pentru că îmi place să repar tot, că așa aș putea zice, nu, asta nu a mers, asta nu a mers și asta nu a mers și la revedere, să vă spălați pe cap cu ele. Nu, eu stau și o zi și 2 zile dacă trebuie pe un telefon. Da, vedeți, acum nu mai avem scurt aici, e ok. Bun, ne putem pregăti să îi facem reball. Placa e foarte fierbinte, așa că o să profit și o să pun flux pe ea. Da, deci la placa asta am avut multiple probleme. Foarte interesant. Să vedem ce o să se întâmple acum. O pun din nou la lipit, pun pe pauză, că o să dureze ceva și revin când s-a răcit placa asta. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Am lipit plăcile înapoi și hai să încercăm să îi dăm un power. Da, am crăpat sursa. Numai un pic. Că nu mai apare. Disconnect, connect. Bun. Așa. Hai să vedem acum. Dacă îi dăm un prompt to boot. Bun, arată ok. Apple logo. Să stingem așa și să vedem ce se întâmplă. Același lucru. E ceva incredibil, dar adevărat. Uite-te că deja este seara și nu am rezolvat nimica cu telefonul ăsta.
Și uite, vedeți cum apare așa un garble screen și se stinge. Ioi, bun. O să-l mai desfac încă o dată, mai măsor o dată o tură, să vedem ce mai este. Deci putem să jur că problema e de la ultimul scurt care l-am avut la chipul ăla. Doamne, ce mă poate enerva. Bun, punem pe pauză și revenim din nou. Bun, am tras niște măsurători și într-adevăr e nasoală treaba pentru că aici avem un scurt, aici ne lipsesc niște linii, pardon, aici avem scurtul, aici ne lipsesc niște linii, aici ne lipsesc niște linii. Foarte multe probleme sunt cu interposerul ăsta. Da, se și vede că e crăcănat aici, destul de tare. Așa că am decis să schimb placa. Efectiv, facem un swap de plăci. Ne trebuie baseband CPU, ne trebuie promo ăsta Logic, musai, baseband de promo, ne trebuie chipul de Wi-Fi și eu am luat și chipul acesta de NFC ca să nu fie probleme cu plățile prin Apple Pay. Da? După aia le-am și scos, le-am pregătit, le-am făcut un reball și aici vedeți că am pregătit o placă nouă. Asta toată a fost aseară, acum e deja a doua zi. Placa nouă curățită pentru baseband CPU, pentru Wi-Fi, pentru NFC și aici pentru EEPROM-ul Logic. Da? Așa, arată totul ok. Cred că primul lucru va trebui să mutăm Logic EEPROM-ul de pe o placă pe alta și asta îl voi muta direct fără să mai facem reball. Aici o să adaug un pic de flux, da? Pe placa care îl va primi. Așa, nu punem foarte mult. Și cealaltă placă o voi pune pe o bucată de hârtie ca să nu mi-atragă pedul ăsta toată căldura. Și avem aici chipul nostru, care efectiv trebuie să avem mare grijă de el. Bun, acum o să ziceți de ce am pierdut vremea ieri cu atâtea investigații și atâtea încercări. Și vă spun foarte clar, este un risc destul de mare când desfacem piesele astea. Dacă aplicăm prea multă căldură sau cine știe ce, nu o să-i placă la baseband CPU, sunt destul de sensibile, e posibil să se belească. Ăla e un CPU normal, are și el RAM-ii lui, este un chip foarte subțire și sensibil, nu am vrut să trecem prin astfel de riscuri. La fel se mai întâmplă, mai ales dacă telefoanele au fost lovite, când desfacem chipul de Wi-Fi, să îi se rupă vreun pad pe dedesubt, pe chip, nu pe placă, da? Toate astea sunt riscuri care nu vreau să mi le asum. Mie îmi place partea de investigație în depanare, nu musai doar să lipim toată ziua una. Așa că prefer să repar pe cât posibil placa care o avem, decât să facem swap-uri. Este o lucrare care a durat mult și la sfârșit o să vorbim și despre chestiile astea. Da, acum hai să continuăm. Deci primul lucru, trebuie să mutăm EEPROM-ul ăsta. Și asta e un risc foarte mare, pentru că dacă ne zboară chipul ăsta, este la revedere. Partea de baseband nu va mai buta niciodată. Este legat de cum îi zice, este legat de procesor și de chipul de baseband în sine. Folosesc aici niște liquid flux, practic este alcool și alcool amestecat cu sacâz, da? Și folosesc așa ceva tocmai pentru a rămâne bilele perfecte pe chip, fiindcă este atât de mic și nu vreau să risc să-i mai facem reball. Așa că voi încerca să-l mut așa direct. Da, vedem că și-a dat drumul. L-am desfăcut, nici nu mișc penseta de frică să nu-l pierd. Vin cu placa nouă
Și încercăm să-l lipim direct aici peste pedurile astea la altă. Nu e bine. Nu e bine că penseta mea nu e grozavă. Nu vreau nici să-l încălzesc foarte, foarte tare. Efectiv. Îl prindem și mai încercăm o dată cu multă grijă. Extraordinar, nu înțeleg ce sărăcie cu penseta asta mea. Dumnezeule sfinte. Bun, să ne punem niște flux. Așa, și acum cu răbdare, nu-i dăm căldură mare, că e un chip foarte, foarte mic. Și unul din peduri este o masă foarte mare, de obicei se topește mai greu. Da, vedeți? Și acum a căzut el cât de cât drept. Bun. E un pic hâci, da? N-avem ce face, îl lăsăm așa. Bun, hai să continuăm acum și să-i punem chipul de NFC, care cred că vine tot sus în dreapta, pinul 1, hai să vedem, da. Bun, asta e foarte complicat de scos pentru că are mult underfill și un chip extraordinar de subțire, deci e foarte, foarte greu de curățat underfill-ul de dedesubt. Durează mult. Încerc să-l aliniez cât de cât. Bun. Și hai să încercăm să-i dăm o lipitură fără să-l ținem. Ok, și l-am văzut că s-a dus la locul lui. E perfect. Acum aștept să se oprească aparatul de stația de aer cald, să se răcească un pic, să-i schimb nozzle-ul, fiindcă voi trece la un nozzle mai mare pentru chipul de Wi-Fi și cel de baseband. Pune un pic de flux. Așa, pregătim chipul de baseband, de Wi-Fi, este aici, să vedem cum vine sus spre stânga. Ar fi pinul 1, deci exact așa cum a picat, numai că a picat aici mizeria. Să o strângem. Așa vine. Bun, cred că nici nu-mi dau seama. Sper că e ok-ish. Hai să schimbăm vârful. Mă rog, nozzle-ul. Da, aici folosim unul de 8. Cred că de 8 e. Așa, și hai să-i dăm o încălzire la asta. Vin mai de departe un pic până se moaie treaba, să ia mai multă căldură. Bun, și chipul este lipit. Am văzut că mișcă un pic. Și acum mai punem chipul de baseband. Procesorul de baseband.
Punem un pic de flux și lui. Da, nu trebuie folosit mult flux, că după aia o să danseze prea tare. Așa, și ia să vedem noi. Asta vine exact așa. Bun. Încercăm să-l aranjăm și ne ținem pumnii să fie tot în regulă cu el după transplant. Da? Și asta are underfill, e destul de greu de scos. El este foarte subțire, v-am zis. Și trebuie curățat și underfill-ul ăla de pe el și după aia trebuie făcut reball. Îl supunem la tot felul de temperaturi și chestii care nu îi fac bine. Da, și foarte ușor intră ramul în scurt. Cred că s-a așezat. Încerc să-l mișc un pic. Acum începe de fapt mai bine. Că vedem că a început să iasă fluxul de sub el. E ok, bun. Așa, și așteptăm acum un pic să se răcească placa. O să chiar îi dau un pic cu pompița și voi repeta experimentul, voi încerca să-i pornesc partea de alimentare a basebandului, fiindcă vreau să vedem dacă se alimentează, dacă nu are niciun scurt și ok, și pornesc liniile de alimentare, atunci putem continua cu încredere. Dacă nu, înseamnă că avem o problemă. Bun, hai să vedem aici pe DOS, că ajunsesem la concluzia că pe DOS este... Să întoarcem asta. Să vedem care era cel de enable. Deci pe spate avem un main mare și asta este de enable. Bun, le vom lipi toate pe spate. Așa, asta mare este un main. O să-i zgâriem un pic aici. Bun, și asta la micul de aici este firul de baseband PMU enable. Da? Și țineți minte, am zis că pe main îi dăm 4,1V, tensiunea normală de main, și pe acel enable îi dăm cu 1,2V. Așa, hai să punem niște cositor. Bun, vârful ăsta este foarte mare. Da, cred că e ok. Cred că ne descurcăm cu dânsul. Bun, caut firicelele mele. Să vedem, avem așa. Unul negru, unul roșu. Cel negru va fi cel de enable. Da, care vine aici sus. Să-i dăm o lipitură rapidă. Bun. Și cel roșu va fi cel de main. Care îl punem aici jos. Dacă reușim. Bun, cred că am reușit. Nu e și cam mizerabilă treaba, da? Să sperăm că e ok. Bun. Și acum hai să ne pregătim alimentările. Da, deocamdată nu o să prea vedeți voi totul, dar o să aranjez imediat să și vedem. Bun.
Bun, și să pregătim și sursa a doua pentru enable. Așa, dăm drumul. Acum sursa a doua nu mai pun pe ecran să vedeți și voi. Am pus-o data trecută, ați înțeles ce s-a întâmplat. Da, dar o vedeți sursa de main, da? Și acolo vom observa dacă ne crește consumul pe ea sau nu. Bun, tot e legat, pornesc sursa de main, care din ceva motiv nu afișează nimica, să vedem ce se întâmplă cu dânsa. Dar am conectat-o prost. Bun, acum o vedem. Așa, o vedem acolo pe ecran. Hai să punem și aparatul de măsură și control, care nici ăsta nu-i conectat bine, nu știu ce Dumnezeu. Bun, acum merge și aparatul de sursă, e pornită și în 3, 2, 1 am pornit alimentarea asta, vedeți, mi-a crescut la 30 de mA, înseamnă că baseband-ul nostru e ok, nu e în scurt, da, și înseamnă că ne-a pornit alimentarea de la baseband. Putem să luăm câteva măsurători pe aici să vedem ce avem aici. Avem 0,8 aici, avem 0,7, 0,6 acolo, aici 1,2. Da, deci avem niște linii, 1,2, nu ne mai uităm ce îs fiecare, important este că merge, da? Deci dacă ăla ne-a pornit și ne consumă 0,28, e ok. Am oprit enable-ul, ați văzut că a scăzut consumul. Așa, ne-am luat o piatră de pe inimă, CPU-ul nostru de baseband e ok. Acum voi strânge firele, să-mi dați un pic de timp. Și să le dezlipim de aici. Bun. Pun firicelele înapoi și hai să ștergem un pic placa aici pe spate. Să o ștergem de cum îi zice, de flux. Bun, și placa ne arată bine, toate par a fi ok. Voi continua cu placa lui de sus, fiindcă va trebui din nou va trebui să o curățăm de cositor. Da. Așa că începem să punem flux. Vedeți că mi-au rămas rezistențele de la încercarea de data trecută. Aici, colo sunt, nu-i problemă. Punem aici niște flux, fiindcă o curățasem, în speranța că vom continua și va merge, dar nu a mers. Din păcate, vedeți ce flux au folosit coroziv, că efectiv toți condensatorii sunt corodați, da? Și asta n-ar trebui să se deslipească așa chestiile astea de pe chipuri. Da. Da, asta este. Așa se întâmplă când lucrăm la mâna a doua. N-avem ce face și lucrările sunt mai scumpe pentru că durează mai mult. Asta este riscul. Bun, hai să potrivim un pic placa asta, să proptez cu ceva și să începem să-i tragem o tresă. Bun. Am schimbat vârful de la ciocan, că nu mi-a plăcut deloc ăla de 210. Sper să mă descurc la telefoane și cu asta de 245. Acolo am avut o rezistență. Bun. Aici avem iar o rezistență. La fir ar să fie și am mutat acolo o piesă, trebuie să o reparăm.
Și o reparăm acum. Până nu uităm de ea, de dânsa. Păi avem altfel de probleme. Nu știu dacă ați observat voi. Acolo avem o rezistență mică și pitică. Hai să încercăm să o punem înapoi. Nu-s cu vârful potrivit de la aer cald, așa că nu o să prea vedeți voi. Ce se întâmplă? Perfect. Bun. Aia am rezolvat-o. Acum să continuăm. Și cred că un pic mi s-a topit din flux. Da, nu-i bai. Și plăcerea asta le poți face de câteva ori, dar în final tot se uzează dacă le tot încălzești și le răcești și le lipești și le dezlipești. Bun, iarăși ce nu-mi place e dacă ajunge asta vreodată la reparat altundeva și vede lumea cum arată și o să zică că a fost la mine, o să zică că uite la asta ce a făcut și cum a ajuns în halul ăsta placa. Da, din păcate, de data asta nu eu sunt de vină. Aici mai avem o rezistență din aia de spacer. Bun. Bun. Și ultima bucățică. Bun, cu un drum am cules și acele rezistențe. Vreau să mai curăț un pic aici. Așa, nu-mi prea place treaba asta. Ia să vedem colțul ăsta ce este cu el. Deci unde este aici, așa? Bun, să nu mai mese. Nu ne interesează în mod deosebit. Așa, și acum le voi spăla ambele plăci, și cea de jos și cea de sus, fiindcă am folosit flux, da? Și le pun în tăvița asta și le trag o pensulă. Am folosit acel flux, chiar dacă... nu, firar să fie. Da, am uitat o chestie. Aici mai avem de făcut ceva. Bun. O lăsăm deoparte. Mă ocup întâi de placa de jos. O curăț pe asta. Să vedeți că la cea de sus am uitat într-un loc să ne ocupăm să-i scoatem. Mai are niște cositori pe ea, unde nu putem intra cu vârful de la ciocan și trebuie să tragem o tresă cu aerul cald. Bun, dar revin imediat la ea. Hai să vedem. Să vă arăt să înțelegeți unde e problema. Deci aici, așa, vedeți? Toată partea asta. Îi mai dau un... Vedeți voi flux prost folosit înainte, cum se corodează toate piesele, vedeți? Au fost și prost, vedeți cum sunt ca și oxidate. Fluxul a fost și prost și a fost și necurățat.
Bun, hai să pregătim încă o bucățică mică de tresă. Și să încercăm să curățim partea aceea. Bun, cam așa. Cumva, cred că e ok. Bun. Să rotim un pic. Așa, să fie mai la îndemână. Așa. Bun. Și acum mai spălăm o dată. Da, nici nu mai pun în baia aia și o spăl direct pe asta. Numai trebuie să răcesc un pic și îi dăm o perie. Așa, să vedem noi. Îi dăm o perie așa pe cărpa asta. Așa și e perfect. Bun. No, acum ce vreau eu să fac este să iau placa de jos și să o pun asta de sus. O pun așa, efectiv, una peste alta. Vreau să văd cât e de... Țineți minte că e de la alt telefon, deja o să fie strâmbe în mod diferit. Da? Și într-adevăr avem diferență, vedeți? Aici. Deci eu aici o țin flash, așa cu placa, da? Aici e ok. Și aici mie îmi stă ridicată pentru că placa mea de sus este strâmbă. Dacă o fixez aici pe capătul ăsta drept, ia uitați cum stă în partea asta la alta. Da? Problema. Asta este o problemă când ne vom chinui să o punem la loc. Efectiv. Ar trebui teoretic să strâmbăm puțin placa, dar nu vreau să fac, că riscul este mare să nu rupem ceva trasee din ea sau cine mai știe ce se poate întâmpla. Da? Așa că o să o încălzesc. Voi încălzi bine placa asta, deci asta cu procesorul. O încălzesc destul de bine și voi pune o greutate pe ea să stea așa un pic în consola până când o las așa cu greutăți pe ea în consolă până când vom face noi ribolul la placa de sus, da? Și aia o să mai practic strâmbe un pic în partea opusă, cum ar veni. Încălzesc un pic bine, că dacă e caldă e un pic mai maleabilă, nu tare, un pic așa. Bun, și hai să pregătim aici. Așa. Cât de cât. Nu pot să vă arăt, dar stă ok. Bun. Hai să facem un ribol la placa asta la alta.
Așa. Ia, nu știu câtă oară. Când facem ribol la telefonul ăsta, cred că a doua sau a treia, nici nu știu. Nu mai țin minte. Bun, am pregătit asta. Și pregătim un pic de cositor de la 148 cu care eu încă nu m-am împrietenit bine și nu-mi prea dau seama când e suficient de uscat. Dar în final cred că o să ne iasă. Să vedem noi. Am dat de 2 ori. Sper că nu e prea uscat acum. Nu cred. Nu înțeleg de ce. Nici stensilul ăsta nu mai e ce a fost. Nu e prea grozav. Este un pic prea moale pentru ceea ce ne trebuie nouă, din păcate. Da, încercăm să ne descurcăm cu ce avem. Cealaltă de la mecanic parcă îmi ieșea mai bine, efectiv. Știam cât să o usc. Asta o usc, pare uscată și după aia când o flăcesc un pic, parcă iasă din ea fluxul. Nu știu de unde a apărut. Foarte ciudat. Efectiv. Da, nu-mi place deloc zona asta. Mi se pare foarte udă. Are cu ce să încercăm cu un bețigaș? S-ar șterge mai bine cu bețigașul? Ia să vedem noi. Încă cu bețigaș n-am mai încercat să-l șterg. Da, cu cârpă merge șters. Mai absorbe din fluxul ăla, știți? Voi. Da, cu bețigaș n-am încercat niciodată. Să vedem ce iasă. Bun, hai să ridicăm acum. Să vedem ce am rezolvat. Nici nu e așa de rău. Aici e rău de tot. Vedeți unde se unesc. Da. Poate că le mai salvăm. Astea din capăt sunt bune. Zic eu, hai acum, întâi de toate, să nu pățim ca cei care au lucrat înainte pe vechea placă, să ne rămână aici dita mai cositorul, belit, lipit, curs. Așa, curățăm bine de tot. Interpozerul în partea asta și SIM3-ul. Așa, să nu ne rămână cositor. Bun, cred că e ok. Mai avem aici un pic. Nici măcar biluțele astea fine nu vreau să-mi rămână. Vreau o lucrare perfectă. Bun, și ne-a mai rămas aici o tură sub urechea asta. Așa, bun. Acum o putem pune pe o hârtie și numai un pic să-mi spăl stensilul. Stensilul oribilul, fiindcă e foarte prost. Efectiv. Nu reușesc niciodată să ajung la o consistență, da? Asta e mai mult și din cauza fluxului. Da, și dacă e prea uscat,
După aia efectiv rămâne lipit de stencil. Dacă e prea ud, ați văzut ce se întâmplă, se unesc bilele acolo. O să ne chinuim după aia un pic să le reparăm. Da, le reparăm, nu-i problemă. Bun, hai să facem un pic de loc aici. Așa, și hai să începem să formăm niște bile. Da, încep din colțul ăsta care e bun. Stencil să-l dau la o parte că mi se mega aglomerează masa. Bun, hai să vedem. Începem de aici, din colțul ăsta. Da, vedeți aici rămân niște bridge-uri. Da, nu-i problemă că le rezolvăm noi după aia. Unde a fost cursă cositorul. Bun. Nu înțeleg ce mizerie e aici. Mizerie. Așa, hai să facem. Hai să reparăm treaba. Ok, și începem de aici așa. Bun, nu, un pic să-mi pun alt vârf. Nu mai știu ce vârf foloseam oare asta. O fi. Nu. Nu asta. Asta la alt. Bun, efectiv s-a aglomerat treaba pe mine, pe masa mea. Așa, hai să rezolvăm aici. Avem o masă și cel de lângă nu este masă, da? Se vede că masa asta de masă are un traseu așa spre interposer. Bun, cred că l-am rezolvat. Ok. Aici avem două mese, teoretic nu-i problemă mare, doar că dacă e mult cositor o să ni se întâmple să se întindă. Bun, hai să rezolvăm asta de aici așa, că aici e cam teroare. Bun, astea toate trei mese, nu mă interesează foarte tare cât cositor rămâne pe ele, doar să nu fie prea mult. Aici avem două mese și asta nu e masă. Deci astea două mese nu ne interesează, asta îl vreau mai fluffy. Perfect. Aici avem multe. Nu știu care, cum îi. Astea două sigur sunt mese din partea asta. Celelalte nu par a fi mese, dar nu știu niciodată că nu tot timpul au conexiune spre interposer. Da? Asta îl reparăm, mese am ele. Alea cred că nici ele nu sunt foarte importante. Și aici așa. Bun. Așa, cât de cât e ok. Bun, hai să ne mai uităm așa. De-a lungul și de latul ei. Da, pare ok. În rest pare chiar Neckerman. Așa, bun. Acum putem să-i dăm o încălzire completă ca să-i putem pune flux pe ea. Vom pune flux pe tot interposerul și după aia vom continua cu plita să lipim plăcile între ele. Am vedea ce ne iasă. Sper că un pic s-au strâmbat, mă rog, s-a strâmbat placa elaltă sau s-a îndreptat. Nici nu știu ce trebuia să facă. Așa, și aici voi pune flux.
Așa. Continuăm bine de tot. Bun, și am pus flux pe toată porțiunea. Trecem la plită. Așa. Luăm placa noastră strâmbată. Doamne ajută să fie cât de cât mai ok. Așa, și o aliniem puțin. Bun, pare ok aliniată. Pornesc plita, o pun pe 200 de grade plita asta mea și 240 de secunde. Bun, hai să punem pe 200 de grade. Așa, bun. Și acum o să pun pe pauză video pentru că va dura până se lipește și revin după să vedem dacă e în scurt sau dacă merge. Dacă e în scurt, iară trebuie să desfacem plăcile, să punem niște rezistențe de la mici, iară să le lipim și uite așa. Am scos placa de pe plită, hai să vedem. Da, arată bine, am și curățat-o un pic. Da, uitați-vă voi cum arată, facem o diferență, da? Deci placa mea, cum arată, da? După lipitura, și asta e placa veche. Da. Ce ziceți de asta? Placa veche. Le-am spălat să fie ca în fabrică, factory-like. Curățate, da? Fără urme de cositor. Nici pe aici nu a rămas. Bun, hai să vedem ce se întâmplă. Mă simt super sigur că va fi ok. O să-i și pun, cum îi zice, stickerele astea pe spate. Stickerul ăsta e foarte important, ați văzut că ăla avea o jumătate rămasă, dar stickerul ăsta trage, împrăștie căldura bine pe spatele telefonului, împrăștie de pe baseband CPU care se încălzește și ajută foarte bine la răcire, deci e bine să păstrăm ăla. Asta de aici nu e important, e numai așa să nu se atingă, vezi, Doamne, ceva de contactele astea. Bun, da, e ok. Pun un pic pe pauză, mut microscopul și revin cu o vedere de sus. Am pus, cum vedeți aici jos, telefonul, am pus placa în telefon. Hai să vedem. El avea pe spate notat un cod. Bun, și aparent telefonul pornește. Hai să-l trag mai încoace un pic să nu se reflecte becul chiar în el. Să vedem ce se întâmplă. Înainte aveam un boot loop aici imediat. Bun, și a pornit. Bateria este la 60%. Lanterna merge. Aia mă interesa. Îmi spune niciun sim disponibil. Aia înseamnă că baseband-ul nostru merge. Bun, și mă pot loga în el. Cel mai simplu, mergem aici. Vreau să văd întâi la Wi-Fi, dacă avem. Îmi vede rețelele Wi-Fi fără probleme. Totul este ok. General, informații. Mă interesează dacă avem modem firmware și avem aici 50202. Bun, și mă interesează să avem un e-mail. Da? Steluță diez 06 diez și iată că avem e-mail, fraților. Da. Asta da. O să mai testez camerele. O cameră din spate nu merge grozav. Dar nu este problema mea. E posibil camera să fie belită. El a venit pentru că nu avea sistem. Putem încerca.
A venit pentru că nu avea semnal, da? Putem încerca să-i punem un SIM. Să punem un SIM de test și să vedem ce se întâmplă. Ok. Să vedem dacă reușesc să-l bag, că nu are șuruburi. Placa. Da, și iată că avem semnal maxim. Formăm un 222. Apasă tasta 1 pentru ring. Și merge perfect. Bun. Da, cam asta a fost reparația noastră. Ce am învățat din asta? Am învățat că trebuie să ne asumăm un cost a unei reparații, da? Pentru că, de exemplu, reparația asta am început-o ieri, undeva în jurul orei 12, cred că, ceva de genul, și acum deja suntem următoarea zi, este aproape ora 2. Bun, acum nu zic că am lucrat tot timpul, că nu pot să lucrez așa, fiindcă mai am și alte chestii de făcut, dar la operațiunea asta ați văzut, am desfăcut plăcile, am făcut rebuild de 2 ori la plăci inițial, am încercat să reparăm, am adresat toate problemele, am avut un scurt, un chet, da, un chip de alimentare de la amplificatoare. După aia am găsit în scurt dotarea, chipul de încărcare Wi-Fi. L-am rezolvat și pe ăla. După aia am făcut iarăși rebuild la plăci. Am avut un scurt pentru că plăcile nu erau foarte drepte. Am pus cele 15 rezistențe să ținem plăcile mai despărțite. Ne-a înlăturat scurtul, dar tot nu a mers telefonul. După aia am găsit probleme la interposer și în momentul ăla am decis că reparația este mult prea complicată la interposer. Dacă avem scurturi, în mod normal trebuie să scăpăm de ele cumva. Dacă nu putem scăpa de ele, trebuie efectiv să tăiem traseele, să tragem niște fire acolo. Toate chestiile astea durează mult. Și apoi am decis să-mi asum riscul și să fac un swap, da? Și am făcut swap-ul, a fost cu succes. De data asta ați văzut că a mers, nu întotdeauna merge, dar de data asta a fost ok. În general merge, na, swap-ul nu pot să zic că nu, dar orice lucrare cu risc încerc să o evit. Eu lucrez cam peste 95% din telefoane au o șansă de reușită la mine, tocmai pentru că încerc să-mi aloc cât mai mult timp să rezolv un telefon. Nu trăiesc din asta, așa că îmi permit să lucrez o zi întreagă pe un telefon. Altfel, dacă ați avea magazin, ar fi un pic complicat, da? Lucrarea asta, să zicem că va costa 500 de lei, da? Sau 600 de lei. Lumea va zice că e mult. Asta este, îmi pare rău, este timpul meu, e experiența mea, sunt sculele mele, poate clientul să caute și în altă parte dacă dorește. Sunt destul de puțini în România care repară plăci de iPhone și tocmai din cauza că nu merită suma câștigată raportată la timpul petrecut, da? Așa că îmi pare rău, am și eu clienți care se rățuiesc și zic că nu, că e prea mult, că da, eu ce să fac? Ei sunt magazine, mie mi-aduc la reparat un telefon, eu le cer în mod normal 400 de lei pe o reparație, ei își mai pun 400 și cer la clientul final 800-850 de lei. Ei câștigă dublu de pe mine, nefăcând nimic, efectiv doar că vin și mi-l aduc telefonul. Chestia asta la mine nu mai merge. Tarifele celorlalți din țară sunt destul de mari, mult mai mari. Dacă aș lucra cu persoana finală, într-adevăr, pe reparația asta aș putea să cer 800. Mi se pare un pic deplasat ca eu să cer direct 800 de lei. Dar, na, asta este. Piesele, experiența, timpul alocat. Dacă, de exemplu, acum o lună am fost foarte, foarte aglomerat. Efectiv, am avut
undeva între 20 și 30 de telefoane și așa să vă imaginați că eu cu ritmul meu sunt obișnuit să fac cam unul pe zi, în sensul că să-mi permit o zi întreagă să mă chinui pe un telefon, da? Până reușesc să-l fac. Dacă am fost aglomerat, a trebuit să refuz foarte multe și am refuzat alea care veneau sparte în pungi, telefoane de semn săreală. Na, acum lor li comod să dea 300 de lei pe un telefon și să-l aducă la mine, să le fac eu cu încă 400 și după aceea să le mai dau garanție o jumătate de an și el să-l vândă ca nou pe bani de telefon normal. Na, ăla nu mai e telefon în primul rând, garanțiile nu prea țin la telefoanele astea sparte, așa că multe se întorc înapoi. Și de acolo și prețurile cu care vin. Am spus că nu vă mai fac telefoane sparte cu garanție în primul rând, nu vă mai fac, evit telefoanele sparte în general și le fac doar pentru recuperare de date. Pe cine interesează să recupereze datele, telefoanele cu apă, din nou cele corodate, iarăși nu prea, în general nici ei nu prea dau garanție la ele, e așa cu două tăișuri. Da, nu-mi place chestia asta cu sămsăreala, deci și mai și câteodată șmecheri și zic că mi-aduc un telefon la reparat, un 13, 14, 15, că trebuie reparat și de fapt omului trebuie datele, știi? Recuperarea de date, prețul este dublu, fiindcă teoretic dacă vine un telefon la recuperat de date, mersul lucrurilor este cu totul altfel. Atenția este mult mai mare, investigația este total diferită și efectiv în final scopul final al lucrării este să recuperăm datele, da? Care datele eu recunosc că sunt sau cel puțin ar trebui să fie extraordinar de importante. Dacă suntem un tehnician și vine cineva la noi cu o recuperare de date, eu recomand că dacă nu avem experiența și nu suntem siguri pe noi și nu ne iasă întotdeauna 10 din 10 din 10 din 10 swap-uri sau așa, să nu riscăm. Mai bine exersăm pe telefoane defecte, pe telefoane blocate, până când obținem încrederea în noi și efectiv expertiza și îndemânarea să știm sigur că dacă ne apucăm de un telefon care vine la recuperat de date, nu îi pricinuim clientului niciun rău. În sensul că dacă telefonul acela poate fi recuperat, datele de pe el, dacă pot fi recuperate, atunci știm că am dat 100% din ce am putut să facem asta, iar datele în general nu pot fi recuperate dacă procesorul e rupt, dacă NAND-ul este rupt sau dacă EPROM-ul logic este corupt. Da? În rest, putem recupera datele de pe orice telefon dacă cele 3 piese sunt în siguranță și nu sunt rupte. Da? Dacă le putem transplanta, pune pe altă placă, e ok. Sunt mulți care, din păcate, se apucă de treaba asta, nu au experiență și le distrug. Le strică și mai rău. Sunt operații mai grele, și la fel, cum am făcut și eu în cazul telefonului ăsta, nu trebuie să sărim direct la un swap, la un transplant. Nu. Dăm tot ce putem din noi să încercăm să reparăm plăcile. Mi-au venit, am avut placă de 13 Pro sau 13 Pro Max efectiv ruptă, partea asta. Deci ruptă asta, bucata asta lipsea. Am recuperat datele de pe el fără să schimb, fără să mut procesorul sau altceva pe altă placă. Da? A durat mult, prețul e într-adevăr dublu față de o reparație, dar asta este. Și acum am divagat un pic, că spuneam că e șmecher, că de fapt vin cu un telefon tot bucăți să reparăm. Dar nu e un telefon care zici că e de sămsărit, că l-au cumpărat ei spart și să-l facă, să-l vândă nou. Nu. De fapt, omul șmecher, clientul a cui telefonul, îi trebuie mai mult datele decât telefonul. Că evident, când ai un telefon călcat de mașină sau de tractor, nu te mai gândești că mai investești încă pe atâta prețul telefonului ca să
ca să-l ai telefon funcțional, că ăla nu va mai fi telefon în viața lui, chiar dacă îi schimb carcasa și ecranul și arată ca nou, telefonul ăla nu va mai fi, ca și când îți iei o mașină care a fost răsturnată și lovită de tren și o sudezi și o faci din 3 bucăți altă mașină. Da, și ei șmecher și zic că nu, că trebuie reparat. Și le zic, ok, îl repar mai nou, da? Dar fără date. Da? Deci ăsta este prețul fără date. Dacă vă trebuie datele, ăla este prețul cu date. Nu că la clienții trebuie datele. Da, îmi pare rău. Și eu m-am cam supărat, plus că m-au pistonat și foarte tare și m-au și grăbit foarte mult. Și din lotul ăla foarte multe am ajuns să le fușăresc și mie nu îmi place chestia asta. Deci mie îmi place să mă ocup pentru că șansele sunt foarte, foarte mari. Deci șansele sunt foarte bune la iPhone să fie reparate. Scuze că geamurile deschise se aude zgomot de afară. Și șansele fiind mari, știu că există o foarte mare șansă ca telefonul ăla să fie funcțional sau ca datele din telefonul respectiv să fie salvate. Și atunci prefer să se supăre pe mine, n-au decât, care s-au supărat că nu le-am făcut sămsăreala și heirupeala, să-și caute în altă parte și timpul meu este timpul meu, numele meu este numele meu, da? Și prestigiul care îl las în urmă. Și lucrez cu cine mai dorește, cine mai poftește, cine mai are răbdare, da? Deci când îi vine clientul și știe că e o lucrare de placă, trebuie să-i dea 2 săptămâni termen. Asta este, îmi pare rău, nu am ce să fac, în alte cazuri nu se poate decât să cauți în altă parte pe altcineva. Bun, cam asta este, a fost o reparație faină, mie mi-a plăcut foarte mult, asta îmi plac, provocările astea, fiindcă o fac din hobby, îmi permit să le fac, altfel dacă aș trăi din asta, n-aș putea, efectiv nu mi-aș permite, fiindcă să câștigi 500 de lei într-o zi jumate, nu e fezabil economic când tu îți mai plătești cule, licențe, consumabile, experiență, chirie, taxe la stat, angajați, contabili și așa mai departe. Nu merită, că nu merită. Așa mai bine schimbi ecrane și schimbi baterii și faci o grămadă de bani și dai plăcile la alții și freci la cap să ți le repare dacă vor cât mai ieftin și cu cât mai multă garanție, că așa funcționează la noi. Bun, m-am enervat, m-am liniștit. Vă salut și ne vedem data viitoare. Dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o. Mai am un pic și fac și 1000 de subscriberi. Sper că se va întâmpla. Va fi un video foarte lung. Dacă ați rezistat până acum, vă mulțumesc și ne vedem data viitoare. Salutare!